Ciao, sunt Oana de la Savori Urbane și astăzi o să vă arăt cum facem noi în familie chiftele. Chiftele după rețeta mamei mele, mama Ami, bunica lui Marlen. Marlen nu e acum aici, e plecată cu treburi și așa că am rămas eu singură să fac rețeta de chiftele. Vă veți întreba de ce avem 3 feluri. Păi, compoziția e aceeași, dar avem chiftele clasice, tăvălite prin pesmet și prăjite în tigaie în ulei, de dimensiuni medii, chiftelele tip glonț, așa se numesc la noi în familie, sau chiftele party, adică pentru chefuri, chiftele aperitiv și chiftele la cuptor. Da, astea n-au pesmet, îs coapte în cuptor, dar toate, uitați-vă aici cât sunt de suculente, și astea la cuptor și astea prăjite în tigaie. Așa că, haideți la treabă să vă arăt cum le-am făcut. Aici e carnea tocată de porc, am aici 1 kg, se vede că are și grăsime, grăsimea face chiftelele foarte fragede. O ceapă medie, 5-6 căței de usturoi, 2 ouă întregi, o linguriță cu vârf de boia, paprika dulce, asta e adiția ardelenească, la noi în familie așa se fac, am zis că chiftele rețeta mamei mele, o linguriță de cimbru, uscat, piper, sare și 2 felii de pâine, doar miezul, vezi că le-am dat jos coaja, acum le-am rupt, pe care le-am înmuiat în apă și le-am stors. Pâinea nu se pune de sărăcie și ca să înmulțim compoziția chiftelelor, ci pentru a le face mai pufoase. În alte zone din țară se pun legume. Este celebrele pârjoale moldovenești care se fac cu cartofi ras, de exemplu. Unii pun și morcov. Noi așa le facem, exact cu ce vedem aici. Da, să trecem la treabă. Cât mai mărunt. Vara putem folosi ceapă verde, e foarte faină. Și la fel iarna putem înlocui ceapa albă cu ceapă roșie. De ce nu? Așa e foarte gustoasă. Numai chiar bucățica asta o las deoparte. Și a doua. Jumătate de ceapă. Și așa. Mai mărunțim așa și din cuțit și o punem peste carne. Acum am usturoiul pe care îl trec prin presă, puteți să-l tocați și pe el dacă doriți, dar eu prefer să folosesc presa. Mama are momente în care nu pune ceapă în chiftele, dar nu întotdeauna. Și atunci ele sunt ca o compoziție de cârnați. Multă lume în Ardeal face chiftelele numai cu usturoi și cu boia. Dar mie îmi place și cu ceapă, că le face așa mai dulci, cumva, foarte faine. Așa, ce mai punem? Paprika roșie, dulce, am o linguriță asta de gust și culoare foarte faină. Cele 2 ouă întregi. Cimbrul uscat, sare, o dată, de 2 ori, de 3 ori cel puțin, miezul de pâine, dacă e cazul mai storc un pic, așa, ce pun aici și nu în ultimul rând piperul măcinat proaspăt, care îl pun din belșug. Că trebuie să fie bine condimentată chiftelele. Ăsta e mozaic, dar puteți pune și piper negru. Te dau aici de 30 de ori macin din el. Și acum, cu unealta naturală, cu mâna, încep să frământ compoziția pentru chiftele. Cel mai bine se lucrează cu mâna, pentru că prin prelucrare mecanică, carnea începe să devină mai legată. Se formează acel brand, e un termen meceleresc. Și când facem mici sau cârnați, trebuie să frământăm bine de tot carnea tocată pentru a se forma legăturile de miozină. Și devine cleioasă la un moment dat, după ce o prelucrăm câteva minute bune. Acum aici avem și ou care leagă, dar măcar 2 minute ar fi bine să te vezi și așa, să iasă printre degete. Așa.
și de sus jos, ca pe aluat. Așa facem chiftelele. Și devine tot mai bine legată pe măsură ce o frământăm. Eu am gustat-o așa un pic, mi-am pus pe limbă, eu n-am nicio problemă cu carnea crudă și am zis că mai trebuie piper, așa că i-am mai pus o tură și o mai frământ. Și acum o și las un pic să stea măcar 10 minute, să se împrietenească un pic aromele și gusturile. Bă, ce faină e deja lipicioasă, uite cum stă lipită de mână. Asta e semnul și la cârnați. Când stă așa, atunci e ok. Da. Și o lăsăm în pace aici un pic. Și o să vedeți că din ea facem 3 feluri de chiftele. 2 prăjite clasic și unele la cuptor. Sau la air fryer se pot face. Pentru primul model de chiftele, cele clasice, tăvălite prin pesmet și prăjite în ulei, cu o lingură, iau compoziție, pot iau mai mult un pic, da? Le formez așa în palmă, le tăvălesc prin pesmet și le aplatizez. Nu-mi plac chiftelele sferice că se prăjesc aiurea. Prefer să le fac un pic turtite, uite așa. Așa le pot prăji pe 2 părți. Și o pun pe prima. Și acum a doua, la fel. Sferă, pesmet și o turtim în palmă să fie rotundă. Ca un disc gros, ca un puc de hockey. Așa, și așa mai departe. Acum pentru asta la cuptor am o tavă așternută cu hârtie de copt și cuptorul plus la preîncins la 180 de grade. Aici lucrez cu palma un pic udată. Iau tot așa, cantitate cu lingura. Pe astea nu le aplatizez, le las așa rotunde, că arată fain. Și le pun așa, una lângă alta. Nu la fiecare chiftea trebuie udate palmele, doar din când în când. Asta e a doua. Așa. Și a treia. Pe astea nu le dăm prin pesmet, pentru că pesmetul nu arată bine așa la cuptor. Pesmetul e pentru preparate prăjite în ulei încins. Deci de-aia nu există șnițel pane la cuptor, pentru că pesmetul se usucă. Nu are nici pe departe savoarea crustei prăjite în baie de ulei. Și atunci nu le dăm prin pesmet. Le lăsăm pur și simplu. Dar o să vedeți, ca să nu se usuce, am pregătit aici un pic de ulei și o să le pensulăm cu ulei. Sau le pulverizăm. Dacă aveți sticlă pulverizatoare, e foarte bine și așa. Din rest o să facem chifteluțe din alea mici. Așa că momentan atâta merg la cuptor. O să mă spăl pe mâini și vă arăt ce facem mai departe. Într-un mic bol pun nici 20 de ml de ulei și cu o pensulă pensulez chiftelele din tavă. Au nevoie de acest ulei pentru a se rumeni frumos și pentru a fi lucioase. Nu fie niște uscături acolo ieșite din cuptor. V-am zis, puteți folosi și sticlă pulverizatoare. Numai cu aia știi cum e, când pulverizezi merge mult și pe lângă, pe hârtie. Și așa ne-am făcut pe toate, n-am folosit tot uleiul, nici vorbă. A mai rămas aici, n-am nimic, îl pun în tigaie la prăjit la celelalte. Și o să dau tava la cuptorul, preîncins la 180 de grade, 20, 22, 25 de minute, sau până ce se rumenesc frumos. Acum pentru chifteluțele glonț, care așa se numesc la noi în familie, atâta, chifteluț aperitiv. Acum, normal că puteți să o luați așa, compoziție și să vă jucați cu ea. De m-am hotărât să vă arăt o metodă pe care am aplicat-o pentru prima dată la mici. Aveți rețeta de mici de casă. O idee pe care am avut-o și se pare că a fost foarte bună, că au preluat-o și alții și, ca de obicei,
nu au creditat sursa unde au văzut. Iau un poș și umplu poșul cu compoziția de chiftele. Tot punem. Astea sunt ultimele, cum ar fi. Și acum trebuie să mă gândesc cât vreau de mari să fie. Păi m-am gândit ca și mici. Vă știți ce am făcut cu carnea pentru mici? I-am tăiat un orificiu cam aici, așa la 3 cm deschidere și am trasat cilindri lungi din care am tăiat micii, erau perfect egali, cilindrici frumoși. No, acum o să fac aceeași chestie. O să tai cam pe aici. Să vedem cât e deschiderea. Poate un pic mai mult. Și o să trag tot așa șiruri de carne pe care le voi tăia sub formă de chifteluțe. Hai să vedem cum merge treaba. Și pe urmă le voi da prin pesmet. Așa. Nu, uite ce fain iese deja, da? Ca un cârnaț. Totul să aplici presiune constantă. Asta e prima tură. Și să vezi ce ușor se fac chiftelele mici, chifteluțele aperitiv din cârnăciorii ăștia. Nu mai mare lucru de făcut. Aici la capăt a avut aer, dar n-are nimic. Na, 3 ori ieșit șiruri. Și ăsta e gol. Da, mai am foarte puțin și trebuie să nu o pierd. Pun aici. Și acum pesmetul și un cuțit. Hai să vedem. Uite, chifteluțe. Cam la 2-3 cm, 2 cm, cam așa le tai. Nu mai îmi rămâne decât să le rotunjesc un pic în palmă și să le dau prin pesmet. Hai să vedem, da? Prima. A doua. A treia. Și așa mai departe. Și să vedeți ce fain când sunt mai multe aici, că le pot face, uite așa, dacă aș pune pesmetul într-o cutie, s-ar tăvăli singură prin pesmet. Și gata. Prima chifteluță mică. Și a doua. Și a treia. Și așa mai departe. Le facem pe toate. Hai să vă arăt că aveți cantități mari. Deci au fost chefuri la care am făcut în liceu sute de chifteluțe din astea. Iau o cutie mai mare, poate fi tavă, pun pesmetul în ea și acum încep și le arunc acolo pe fiecare. Dacă vi se lipesc de mână, luați un pic de apă în palmă și cu palma umedă se pot modela mai ușor. Și cum le facem, le aruncăm în cutie. Și următorul. No, hai să vedem. Uite cât avem aici. Acum scuturăm dintr-una. Gata, chiftelele. Le luăm și le scoatem aici. Fără bătaie de cap. Metoda asta o găsiți la noi și la ciuperci pane. Dar nu cred că stați să faceți fiecare ciupercă pane în făină ou pe smet. Odată tot în făină, toate în ou și pe urmă toate prin pesmet. Uite-le. Pun un pic le scuturi de pesmet și le pun pe tocător. Și așa le fac pe toate. Chifteluțe, glonț. Pentru chefuri. La Radi zice chef. La București și în restul țării Bairam. La noi la chef se mâncau din astea în anii 80. Și acum sunt foarte bune.
Am pus tigaie mai adâncă, l-am încins, acum pun uleiul, care se pune în cantitate generoasă. Deci chiar ne trebuie ulei la prăjirea chiftelelor. Dacă e încins corect la 170-180 de grade, el nu va îmbiba chiftelele. Am pregătit un castron în care să le scoatem și mai multe șervete absorbante cu care și tapetez de acum castronul, o spatulă perforată pentru cele mici și o clamă în clește pentru cele mari. Și așteptăm acum să se încingă uleiul. Putem să-i facem probă cu o firimitură de pesmet, să vedem. Uite, se ridică imediat la suprafață. Hai să începem cu astea mari. Mă le dau așa un foc mediu spre înalt, că nu vreau să-mi rămână crude la mijloc. Cam 50 avem din astea mici, acum le-am numărat eu așa în mare. 50 mici, 8 medii și încă 9 la cuptor. Miroase grozav de bine, chiftele. Și așa exact miroase când face mama chiftele. Vezi ce faine sunt, baie de ulei. Și le lăsăm în pace. Câteva minute bune, măcar 4 minute trebuie să stea așa. Noi să verificăm cum mai au de stat. Astea mai trebuie să se facă, încă nu le întoarcem. Acum putem ori cu clamă, ori cu mie, cu două furculițe mi mai simplu. Și așa le întorc. Dar să le mai pun o dată iară pe prima parte. Okay. Așa. Și ce ușor se întorc. Nu le înțep, numai le ajut cu două furculițe. Și pe asta din mijloc. Și le las în pace să se facă. Uite-le și pe cele din cuptor. Acum le-am scos. Și pentru un aspect mai plăcut, uite, mai luăm din uleiul din tavă și pensulăm chiftelele cu el, că din ele s-o scurs. Nu punem alt ulei, o lăsat și carnea, grăsimea, bineînțeles, pentru că era carne de porc. Acum ăsta, dacă le faceți cu pui sau vită, ies cam seci. Și le voi lăsa un pic în tavă, după aia o să le pun pe un platou de servire. Na, hai să vedem ce ne fac chiftelele astea. Le verificăm și pe vexo. Ne pot sta un pic. Un picuț. Le mai mișcăm pe aici, mai întoarcem și tigaia așa, că niciodată nu e o prăjire uniformă, nici pe aragaz, nici pe plită, chiar dacă e cu inducție. Le mai puțim, cum s-ar zice. Și imediat le scoatem. Foarte frumos. Le scurgem și le scot aici direct peste hârtiile creponate. Uite ce faine și pe dos. Minunată. Și acum o să completez cu un pic de ulei, să-l împrospătez pe cel existent. Și acum punem mărunțelele la făcut. Astea se vor face mult mai repede. Pe asta le puteți face și în friteză. Într-o tură, dacă aveți friteză cu coș mare, le-ați lichidat. Puneți pe toate și gata. Aici să le fac probabil în două tranșe. Asta e o tură. Și pe urmă le întorc și facem și tura următoare. Acum le întoarcem, uite, așa se întorc singure, practic, ca gogoșelele. Astea se fac și la foc mai iute, că fiind mărunte, n-au nu știu ce grosime, să zici că nu se fac în mijloc, pentru că le putem da foc mai mare sau căldură mai mare a plitei. Și le întoarcem frumos pe toate. În câteva minute gata. Le putem scoate și punem și ultima tură. Și din ele ce putem face? Pe lângă că le servim așa pe platou rece, la platou reci punem din astea chifteluțe. Dar tot cu ele, după ce se răcesc bine de tot, se poate face salata bucovineană de
chifteluțe cu maioneză și cu ceapă marinată, murată, ceapă roșie. Le tot răsucim de aici prin ulei și deja le putem scoate. Numai să le scurg bine de tot, uite ce fain și le scot tot aici pe șervete absorbante. Încercăm să nu le punem peste celelalte. Și mai avem ultima tură de prăjit și gata. Dragilor, am ajuns și la finalul acestei rețete de chiftele. Chiftele, rețeta mamei mele, în 3 feluri. Chiftele de dimensiuni medii, tăvălite prin presmet, prăjite în ulei, pe care noi de obicei le mâncăm cu spanac cremos, cu sos beșamel și usturoi, sau cu iahnie de fasole sau cu fasole bătută. Și vreau să vă arăt, uite aici cât de frate, uite, pușcă. Aproape că am stropit obiectivul. Uite aici. Asta înseamnă chiftea fragedă și suculentă. Aici avem mărunțelele, glonțișoarele, uite cât de mici. Pe astea le lăsăm la răcit, le ținem la cămară și le servim de obicei la chefuri, la partiuri, sau mai nou, foarte îndrăgitele chiftele la cuptor. No, astea n-au pesmet, pentru că pesmetul se usucă, n-arată bine la cuptor, îs unse cu un pic de ulei, dar uitați cât de fain, o să vă arăt și pe versus, perfect coapte. Și o să rup una, uite aici, cum iese din ea sucul din carne. Asta e o chiftea suculentă și foarte, foarte aromată și gustoasă. Nu uitați să vă abonați, să ne dați un like, un share, să le spuneți prietenilor despre rețetele Savori Urbane și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!